vreau să vă mărturisesc un lucru. Chiar dacă mi se taie din rația de mărturisire, dar am un minut spun. Ceea ce am simțit aici și acum, mi-este rar dat să întâlnesc în ziua de astăzi, în adunările care sunt din ce în ce mai moderne. Am venit cu inimă întristată, pentru că ieri cineva mi-a produs o întristare și cineva din trupul meu, să spun așa. Și încă în tren mă gândeam acolo și îmi rememoram secvența. Oare unde am greșit-o? Ce aș fi putut să fac? Dar intrând, nici n-am intrat și am spus fratelui care a încercat să mă ajute să intru. Stai să nu te duci la... Nu, zic, vreau să ascult cântarea. Dar ce puteți să ascultați? Că grupul sanitar e acolo. Tot ce am ascultat, toate cântările, este imposibil să nu-ți despiețească inima. Orice necazuri și probleme ai avea acolo și aici, lasă ca Duhul Sfânt să deschide inima. Vreau să laud pe Dumnezeu, dar împreună, voi ați plecat de aici, de pe picioare, dar de pe bănci, o să cântăm împreună. Iisus este astăzi printre noi, cred că în mi minor. Deci, dragii mei, aceste cântări mai vechi deschid inima, deschid mintea, o conectează cu cerul. Te umple de puterea Duhului Sfânt. Iar inima mea care a fost așa, când s-a urcat în tren, n-a dormit aseară și a intrat aici, acum este așa. Mărturisesc lucrul acesta. N-ai cum, dacă la prima cântare ai stat cu inima împietrită, dacă la a doua ai stat cu inima împietrită, cred că la a treia nu mai ai cum. Numai dacă tu alegi ca inima ta să rămână împietrită până la final. În urmă cu vreo 2 ani eram undeva într-o țară străină. Într-o biserică mare, modernă, am mărturisit. Și a doua zi mă caută cineva disperat, mă sună, ploua torențial afară, am ieșit. Ce frate Costel, vreau să vă spun ceva. Ascultați bine. Deci aseară când ați mărturisit, am ales să-mi împietresc inima. Dar peste noapte Duhul lui Dumnezeu m-a cercetat și l-am căutat. Tot ceea ce a spus a avut un impact și o putere asupra mea și asupra verișorilor mei extraordinar. Acei verișori ai mei au avut niște gânduri de sinucidere. Dar ascultându-vă, văzându-vă, acum zice, am venit să-mi cer iertare mai jur pe lui Dumnezeu și față de dumneavoastră. Omul a ales să-și împetrească inima. Nu este vina lui Dumnezeu. Așadar, lăsați inima deschisă, lăsați mintea la dispoziția lui Dumnezeu și în mi minor, Iisus, nu mă pot încadra decât cu o piesă pe măsură. Deci asta este. Haideți să cântăm cu toate instrumentele, să cântăm cu toată inima și toată deschiderea. Dacă Iisus nu merită, atunci să nu cântăm. Dar dacă considerați că merită, să cântăm cu tot dragul. Yes.
lipsește social, cu credința. Dragi frați și surori, iubiți musafiri, zic ca Dumnezeu să ne mai binecuvânteze de amul poate 15 minute. A fost frumos până acum, a fost multă cântare, a fost cântare veche, a fost cântarea care pe mine mă înalță, au fost cântările cu care am crescut, să zic așa, în biserică și pe lângă biserică. Au fost cântări care au fost inspirate din suferință, atât linia melodică cât și textul, iar astăzi, să-mi fie cu iertare, astăzi, la ora actuală, muzica modernă creștină este un fel de zgomot, care nu liniștește spiritul agitat, care nu face legătura cu Dumnezeu, dar cui îi place, eu nu-l condamn, dar eu personal nu pot rezona cu ea. Dacă eu astăzi aș fi ascultat acea muzică despre care am vorbit, inima mea ar fi rămas la fel de închisă din cauza întristării. Dar mulțumesc Bunului Dumnezeu, mulțumesc fraților care au cântat cu toată inima, cu toată bucuria și nu-mi vine în minte decât cuvintele lui Petru: este bine aici, facem 3 colibe. Eu tot am băut apă, am zis că dacă tot nu mâncăm, măcar apă să bem. Dragi frați și surori, am să fiu destul de condensat, concentrat și aș vrea să se afișeze cele 3 versete 4, nu 2 versete 3 și 4 din Roman, capitolul 5. Am intitulat scurta mărturie, binele care se naște din suferință. Să rămânem în acest context al suferinței. Toți am vorbit despre suferință, iar în Roman, capitolul 5, spune că este o mare bucurie, un mare har să treci prin suferință. Adică despre ce poate să fie vorba aici? Am putea spune din punct de vedere filozofic că ar fi vorba de o latură sadomasochistă. Îți place suferința? Oare este Dumnezeu așa? Oare poate ieși un bine dintr-o suferință? Ba mai mult, ne bucurăm chiar și în necazurile noastre. Cum adică să te bucuri în necazuri? Cum să scoți ceva bun din necazuri, din suferință? Dragi tineri, aveți o suferință emoțională. Numai nu reușiți să luați un examen. Sau poate nu vă place nota, pentru că colegul a luat 9 și tu ai luat 6. Vrei și tu 9 în 10 și produci o suferință emoțională. Nu este neapărat suferință fizică. Poți să transformi suferința în succes, în glorie. Dar ce faci când ai și suferință fizică și suferință emoțională? Vreau să vă sugerez, să vă spun 3 categorii de persoane. Dar la final, vă căutați singuri încadrare. Prima suferință, prima categorie, nu face față suferințelor. Pur și simplu se blazează, renunță de la început atunci când se confruntă cu durerea. Și îl amintesc aici, într-o foarte scurtă trecere, pe Ahab. Mai bun din când în când, dar și. Atunci când a primit acea veste să-i se dea casa, averea, aurul din templu, Ahab n-a spus că nu îi le dă. Mulțumesc, uite, mai întâi și tu acum în cadru. Ahab nu s-a rugat, n-a strigat către Dumnezeu, i-a spus solului pe care îl trimisese Ben-Hadad: sigur îți dau totul. N-a făcut față suferinței. Cea de-a doua categorie face față suferinței, trece prin ea, dar nu transformă în succes, nu transformă în glorie, rămâne acolo, poate mulțumindu-se că am scăpat. Poporul lui Dumnezeu a fost scos din Egipt cu un braț puternic, a făcut față. Pustieni, nu puste, nu ai apă, nu ai hrană, trebuie intervenție dumnezească. Și au rămas la porțile Canaanului. L-au văzut hrănerurile, turnurile, bogăția despre care Dumnezeu a promis, dar pentru că și-au pierdut răbdarea, au suferit și n-au transformat suferința în biruință, în succes. Și a treia categorie, care este mai destrânsă, este acea categorie care face față, se angajează să facă față suferinței, trece prin ea și o transformă în glorie, în biruință. Pentru că timpul ne este amul inamic, îl amintesc doar pe exemplul nostru suprem. Pe Iisus Hristos, care în fața suferinței la un moment dat s-a dat înapoi și a spus dacă va fi cu putință. Și într-un final a rămas statornic, iar suferința lui de atunci este biruința noastră, este mântuirea noastră, este puterea noastră. A transformat toată suferința întregii omeniri. Au fost singurii umeri pe care s-a putut duce povara întregii omeniri, ca noi să fim astăzi salvați, ca noi să fim eliberați.
Tu, din ce categorie îți dorești să faci parte? Sigur, nu mă îndoiesc, cu toți ne dorim să facem parte din cea de-a treia categorie. Doamne ajută! Dar pentru asta trebuie să ne schimbăm, cum spune Pavel, să ne metamorfozăm mintea. Dacă nu ne place starea în care suntem, dacă nu mai vrem să fim în zona în care suntem și vrem să ne dorim să fim acolo unde ne dorim, haideți să ne angajăm să facem față suferinței după ce am făcut față, să transformăm în succes. Doamne, ne bucurăm în necazuri. Ne bucurăm în suferință. În Isaia, capitolul 38, cu versetul 17, spune, iată chiar că și suferințele mele erau spre mântuirea mea. Cum adică să faci față suferinței? Cum să o transformi în succes? Cum să vezi partea pozitivă a lucrurilor? Da, atunci când ai răbdare în suferință, îl vezi pe Dumnezeu altfel. Te vezi pe tine altfel. Suferința transformă omul dintr-un egoist într-un altruist. Din cel pe care nu ai putut suporta, pe soțul tău, pe soția ta, pe fratele tău, să nu pună mâna pe tine, cum se plescă el la masă, cum merge, cum se îmbracă, nimic nu-ți plăcea de la el. Și în ziua când o suferință ți-a atins viața și cel pe care nu l-ai suportat, tamponează picurile de transpirație, că treci mereu prin jos, îți unezește buzele că ai trecut printr-o operație grea, sau mai știu eu ce, și în clipa aceea te uiți cu privirea și atunci inima se despetrește, se prăbușește și vezi lucrurile altfel prin ochii suferinței. Îl vezi pe celălalt altfel, te pui în papuciul, te pui în pielea lui. Atunci când Ovid a spus, cădeam pe jos, de aceea m-am întors. Sora din așa am spus și la mea m-am amintit, am început la un moment dat să renunț la sprijinul din partea cuiva, am început să fac primii pași și am fost obligat să mă deplasez singur, cu cârja sub braț, picior pregându-l după mine și cădeam în mijlocul străzii, cădeam pe trotuar, nu puteam să-mi controlez genunchiul hidraulic și așteptam să vină cineva. Uneori erau oameni care, într-o secundă mă ridicau, alteori stăteam preț de câteva zeci de secunde să vină careva să mă ridice. Am simțit imediat împreună cu el. Revenind, suferința are și rolul de a ne apropia mai mult de Dumnezeu, de a ne înțelege pe noi, de a înțelege pe celălalt, de a nu mai condamna, de a nu mai critica și să spunem, cum a spus Iisus Hristos, lăsați-o, lăsați-i pentru ce-i faceți supărare. Dom'le, dar, Iisus spune, suficient, nu mai faceți supărare, îl poți înțelege altfel. Binele care se naște din suferință. Dacă nu aș fi suferit, dacă nu aș fi suferit atât emoțional cât și fizic, exact cum l-ați citat, frate Daniel, pe, cum îl cheamă, cel cu acordeon, care cântă la acordeonare, poleomelită. Daniel Bodoc. Nu știu cum l-aș mai fi lăudat pe Dumnezeu. Prima mea suferință a fost cea emoțională. Părinții mei m-au abandonat pe mine și pe cei 5 frați la casa de copii pe când am avut 6 ani. Până să ne abandoneze s-au certat, ei între ei s-au bătut și ne-au bătut și pe noi. Suferința s-a prelungit la casa de copii. De acasă, acolo. Clasa 1 acolo am început-o. Copiii mai mari abuzau pe cei mai mici, și fizic, și intim, și emoțional, profesori, educatorii, toți tăbărau pe acești copii abandonați, eram o parte abandonați și o parte orfani, considerându-ne sălbatici, iar sălbaticii trebuie struniți prin forță, prin violență. Să bată, citesc chiar pe una dintre învățătoarele noastre, bat în voi, învățătoarea mea, mă iertat, ca în hoții de cai. Și avea o bărguță și lovea la întâmplare. Suferința era cruntă, nu ne durea suferința fizică, dar eram atât de triști și afectați emoțional. Ce-i cu noi aici? Unde sunt părinții noștri? De ce suntem abandonați? Nimănui nu-i milă de noi. Au trecut ani, am plecat de la casa de copii și am crezut că am scăpat. Am ajuns în orașul Timișoara, până să se întâmple accidentul, neavând casă, neavând flotan, 86, 87, 88, până la Revoluție, am stat pe străzi și prin case părăsite. Am stat nici sub cerul liber, nu foarte mult, 2 săptămâni cel mai mult, dar uneori câte o zi, 2, până cel mai mult 2 săptămâni. Ne-am mai avut nicio casă,
nemai știind unde este alta goală sau părăsită, am stat așa, cu lucrurile aruncate de către autorități din apartamentul acela în curtea respectivă, s-a sigilat ușa, am pus folii și ce am mai găsit pe obiectele pe care le aveam și am așteptat cu ochii privind spre ceruri. Sub cer liber. Așa ca și mă ieși afară acum și stat sub cerul liber la noapte. Fără revoluția, am privit în apartament și am zis, Doamne, suferința s-a sfârșit. I-am făcut față. Am răbdat și am fost un candidat perfect ca adolescent și ca preadolescent și ca și copil, aș putea să spun. Să cad în extrema cealaltă. Să fac lucruri imorale. Să mă apuc de băut, să mă apuc de fumat, să plasez anumite substanțe interzise. Așa am avut toate motivele și toate justificările din lume. N-am avut copilărie, părinții m-au abandonat, sunt pe străzi, nimănui nu-i pasă, umblu cu stomacul gol, știu că acolo este un copac cu ceva mere, mă duc și agăț doar 2-3, dar mai las, mă mai duc și mâine. Altă dată știam unde sunt ceva tufe de căpșuni. După ce terminam școala, mă duceam și culegeam câteva căpșuni să-mi stâmpăr foamea, dar nu făceam dezordine ca să vadă proprietarul și să iau măsuri. Știu, să trag un gar sau să pun un câine de bază. Mă gândeam și la asta, sincer. Mai aveam nevoie, știam că a doua zi stomacul din nou îmi cere tributul. Și totuși, în ciuda acestor suferințe, nu știam când se vor termina și am observat că pe noi oamenii nu ne stresează atât de mult ceea ce ne doare, operația. Am ieșit de vreo 2 afară pentru că am fost obligat, am simțit că mă strânge proteza dreaptă ca într-o meniu și trebuie să fac un pic de mișcare. Strânge la un moment dat, dar strânge puternic. Nu atât de mult ceea ce ni se întâmplă ne doare, ci nu intensitatea, ci durata. Cât mai durează? Când se sfârșește suferința? Când se sfârșește calvarul? Care este finalul? Și în ciuda acestor suferințe am rămas pe calea de mijloc. Numai prin credință. Mergând la biserică și căutând pe Dumnezeu. Numai că pe 23 august 1993 a avut loc schilodirea fizică, dacă până acum a avut loc schilodirea emoțională. De data aceasta, cele 2 plăci tectonice s-au suprapus și m-au scos de pe făgașul normalității. Era o zi de duminică, orele prânzului, orele 17. Am ieșit din acel bloc și m-am îndreptat spre stația de tramvai. Ușile erau deschise, am pus piciorul drept pe prima treaptă a tramvaiului, apoi am pus piciorul stâng pe cea de-a doua treaptă. În acel moment tramvaiul a pornit brusc de pe loc. M-am speriat prinzându-mă cu mâna de bara dreaptă. În acel moment ușile s-au închis, am fost trântit pe asfalt, picioarele s-au lovit de bordură și bordura mi-a ricoșat corpul sub roți. Eram la ușa patmanului. El mai avea în cabină 2 persoane. Dacă cezarul i-a spus și le spune și astăzi, nu trebuie să aveți pe nimeni în cabină. Trebuie să vă concentrați, da, pe manetă și ce aveți acolo. Lucrați cu oameni. El a considerat că fiind o zi de duminică lejer, tocmai atunci s-a produs nenorocirea. Eram lângă ușa lui. Și în momentul acela, căzut sub roți, roțile a trecut peste membrele inferioare, peste ambele picioare, oasele au troznit, tramvaiul s-a furtucat, corpul s-a întors în sens invers, mâna stângă a căzut pe linie și a trecut rata cealaltă. În clipa aceea am simțit o căldură în corp, am simțit cum viața se scurge și cum le omor nemântuit. În clipa când ochii s-au închis, uritul roților îl auzeam și loviturile de la traversele linii ferate pe care le mai simțeam. Oameni care alergau și țipau, dădeau în intrață, nu te ducă, măcel, nu te ducă, sunt bucăți de trup de om. În secunda aceea am zis, Doamne, mor, dar eu sunt nemântuit. Am fost la biserică, am fost pe la cateheză, am umblat pe toate locurile unde știam că sunt adunări și acum, dacă eu nu am fost în legământ, am simțit că sunt pe din afară. Este cel mai sfârșitor lucru și greu de explicat în cuvinte ce poate să simtă o ființă umană în pragul morții. Când nimic nu mai contează din lumea aceasta, din toată mărăția pe care te-ai luptat, în momentul acela ești tu și moartea. Cum treci dincolo de moarte? Prin cine treci? Nimic nu te mai ajută. Totul rămâne acolo, numai prin Iisus Hristos. El este punta de legătură.
Și în secunda aceea, exact cum spune Iona, mă înfășuraseră legăturile morții. M-am înspăimântat și gândul cu care am închis ochii și am intrat într-o stare de inconștiență până a doua zi la orele prânzului a fost: sunt nemântuit. Și am închis. Și așa cum s-a spus aici, dacă Dumnezeu scrie viață, apă e viață mult mai importantă decât o mână, decât două picioare care nu răspund la comenzi. Ia că e bună și o botă și ca așa o încurajare pentru noi ăștia, toți care aveți un dinte pus, un ochelar pe ochi, ce sunt până la urmă? Tot un fel de proteze. Și sunt proteze și o să rămâne aici. Trebuie să fii perfect, fără cusur, să nu ai absolut nimic. Dar în ziua de astăzi mai rar. Și am deschis ochii a doua zi, la orele prânzului, uitându-mă, aveam 17 ani. Cine are 17 ani de aici? 16? Așa, imaginați-vă așa, eram săpuț ca tine. Că uneori posteam și din listă de alimente. Dar nu asta mă durea, eram obișnuit cu lisurile. Când se sfârșește, da, nu să am o familie, nu să am o casă, nu să am unde să stau. Și am văzut, uitându-mă în partea dreaptă, am văzut un gol în ceaf-ceaf. Lipsea piciorul stâng. M-am uitat mai jos în partea dreaptă, am văzut că lipsește piciorul drept. Da, mulțumesc. Așa măcar pentru ce asta rămâne restul la final, peste 5 minute. Este o poză autentică din Sibitat. Dacă mi-am numărat ponturile, jumpere, cum spuneți voi aici, atât de șocant a fost să mă văd partea cealaltă, că am zis că se poate, eu sunt. Da. Să mă pomenesc dintr-o dată cu o jumătate de trup și fără trup și fără familie și fără copilărie, câtă suferință poate să încapă în aparatul ăsta psihic și în mintea umană. N-ar fi fost Dumnezeu, n-ar fi fost acolo, fără să producă actați omul, să bată vorba. Nu a mai fi fost, nu numai eu, și mulți dintre noi aici. Suferința a fost terifiantă, de nedescris. Am stat 1 ani și jumătate în spital. 2 ani mai mult închis în casă. Am mai făcut alte intervenții chirurgicale. Te-am auzit, chiar dacă m-am sapat, spuneai de intervențiile chirurgicale. Știu ce înseamnă. Cu un așa sentiment de tristețe și de suferință emoțională, intram în sala de operație, eram întins în pat. Și numai, la un moment dat, ziceam, aoleu, acum băieți cu targa sunt la ei, fac stânga, intră în salon. 5 secunde ce intra în salon. Ce vreau să spun cu asta? Atât de înspăimântat eram și simțeam până în măduva oaselor suferința și ceea ce urmează. Și mă luau pe targă, pe brațe, mă așezam și îmi spuneam, na, prințule, acum mergem în sala de operație. Și îmi spuneam, zic, mă duc, mă taie din os și din nou suflătăia tot nu pot să umplu. Uite, pe colegul meu, l-a operat, îi dă o listă cu regimul, 3-4 luni, joacă fotbalul înapoi, dar eu tot așa rămân, tot nu pot să umplu. Toată tristețea din lume se cobora peste sufletul meu atunci când gândeam așa. Dar n-aveam ce să fac. Pur și simplu mă învăluiau aceste sentimente. Și cu o scurtă rugăciune intram în sala de operație și ieșeam din nou tăiat, dar tot nu puteam să umplu. Și așa au trecut vreo 2 ani, suferința s-a amplificat, mai mult stăteam închis într-un apartament. Până în ziua când m-am trăit de pe cărucior. De pe pat pe cărucior, m-am dus la fereastra apartamentului. Erau zorii unei dimineți, încă de iarnă spre primăvară. Am simțit că nu mai pot îndura. Am simțit că rugăciunile mele nu mai trec dincolo de tavan. Am simțit că tot ceea ce am citit din psalmi, proverbe și evanghelii nu mă mai ajutau. Am auzit deseori de la prieteni, cunoștințe, dar ne rugăm pentru tine, ne rugăm, cu lumânări, fără lumânări, toată lumea se ruga. Mii și 10.000 de rugăciuni în cei 2 ani, dar eu nu simțeam nimic. Starea mea de depresie și fizică se accentuase la maxim. Și în zorii acelei dimineți am zis, sunt sfârșit, sunt un om terminat. Șoaptele îngerilor neputințe în momentele dificile ale vieții le auzi așa cum auziți dumneavoastră pe mine. Uite cum arăți. Ce crezi că o să te mai ia? Ce crezi că o să-și pună mintea cu tine? Pe când o să dezbraște haine și nu să te vadă, o să ia la fugă și să mai uită în spate. Ce crezi că să mai faci tu lumea asta? Și așa au venit unii și s-au spus, dacă n-ai venit la Domnul cu mâini și cu picioare, Domnul o să te aducă așa. Eu știam că sunt fără unul și două picioare, dar mă vedeam. Dar nu m-a ajutat cu nimic. Dacă m-ar fi luat pe brațe, acei prieteni, acei frați, și m-ar fi dus numai până la baie, mă despărțeau un zi și
Și mă uitam la acel zi, zic, dacă aș putea să ajung acolo, dar nu pot. Cu borcanul, cu licheanul, astea au condițiile 93, oameni buni. Nu-i ceea ce este astăzi. Era jenant pentru demnitatea umană. Trebuie să stau pe bucata asta de mușaman și să înceapă, să miroase de la mine. Zic eu, bă, nu, eu așa nu pot să trec. Nu se poate. Unde să cobor mai jos? Cât și până unde? Cât se va sfârși și această suferință? Și m-am mirat, de ce Dumnezeu nu mi-a răspuns? Nu mie, eu sunt păcătos. Dar ce faci cu zi? Nu exagerezi. Miile și zecile de mii de rugăciuni, biserici întregi, repet. Va fiecare în limba și în legea lui. Știi de ce? Pentru că inima mea era închisă, pentru că eu n-am învățat ce este iertarea, ce este iubirea, ce este respectul și iubirea de sine și uitarea. Pentru că o iertare fără o uitare nu face nici două parale. Dragii mei, este momentul culminant și cu asta doresc să închei. Pe 2 ani de zile de rugăciuni, de tristețe, când acei îngeri mi-au șoptit că nu mai e bun de nimic, caută să dispară din lumea asta, sparima aceea m-a determinat să mă întâlnesc de călcior și m-am dus într-un act copilăresc spre acea fereastră și am deschis-o personal. Cum ziceți voi aici, așa la fereastră, și m-am chinuit să agăț un pic cu degetele și să o împing, să o deschid. Și am deschis-o. Într-un act copilăresc. Dar eu mă simțeam destul de cum zic, matur și extrem de serios. Zic, Doamne, am deschis fereastra, vreau ca rugăciunea mea să ajungă la Tine. Și în clipa aceea am început să plâng și să strig către Dumnezeu, Doamne, fă ceva cu viața mea. Nu mai dat indicații cum să arate viața mea, ce perpendiculară se pune. Nu mai conta. Doar să facă ceva cu viața mea. Și în timp ce mă rugam și strigam către Dumnezeu și spuneam, nu că l-am pus acolo spre Dumnezeu, nu aveam lucrul acesta în gând, dar am simțit că nu mai pot ține în frâu gândurile sinucigașe. Și am zis, Doamne, dacă Tu nu vei interveni, Tu știi bine ce și cine mi-a invadat mintea. Și în momentul acela, dragii mei, să știți că Dumnezeu n-a venit la mine pentru sursurile. Așa ales cu care. Dumnezeu cu mine. Când într-un fel, când într-altul. Așa s-a năpustit cu ghilimele de rigoare și peste Iov. Cu atâta suferință, nu era numai normal să îl mângâi. Cine ești tu, Nicol? Ce tu deschizi tu gura aici? Ce știi tu? În clipa aceea, în mintea mea am auzit o voce clară. Vrei să fac o minune? Și am zis, m-am uitat așa în stânga-dreapta, zic eu, mai este nimeni. E clar. Da, atunci, iată. Am tresărit și am zis, nu, m-am dat așa cu spatele înapoi și am zis, nu, eu nu știu să iert. Eu n-am fost învățat să iert. Bătăi, scandaluri, abuzul, case de copii, străzi de Timișoare, când să ierți? Pe cine să ierți? Zic, nu, e mai normal, părinții m-au abandonat. N-a fost atent. A trecut peste mine cu tramvai. A avut 2 persoane în cabină. I-am citit declarația. Mi-a dat-o capitanul Renzi acasă la mine, de circulație. Și am citit primele rânduri. Văzând că vine minorul Pârnău Costel la tramvai. I-am dat înapoi declarația și am zis, e suficient. Zic, să iert? Nu e drept. Nu mi-asum nimic din tot ce am făcut până acum, până la vârsta asta. Cine sunt vinovați? Călăi de la casa de copii, părinții, batmanul. Eu nu știu să. Bine. Atunci, dacă tu vrei să faci o minune, tu vrei și ceri la mine iertare, vrei să-ți ierți o datorie de 10.000 de talanți, cum zice Biblia, tu ești în stare să ierți 100 de lei? Și am zis, nu. Și în clipa aceea a urmat a doua întrebare care m-a dezarmat. Tu crezi că acel conducător de tramvai a vrut să treacă intenționat cu tramvaiul peste tine? Atunci am păstrat un meri în jos și am zis, Doamne, nu. Și am început să plâng și am zis, nu, sigur că n-am vrut. Apoi mi s-a mai cerut un lucru. Să mă iubesc și să iubesc. Ala a fost momentul. Este iubirea. Nu se poate, Doamne. Plângeam și spuneam, nu știu ce este iubirea. N-am fost învățat. Cum spui? Acum mergem acolo, ai grijă pe drum, mai sfătuiești copiii, mai tragi de mânuță, dacă nu acasă, începi să le mai ții morală și ușor, ușor învață ei. Respectul, bunul simț, atitudinea civică și așa mai departe. Am trecut într-o lume sălbatică, unde te uitai în farfuria celuilalt la masă, dar nu rămas o firmitură. Nu exagerez, copii la casă de copii. Până în anii 90, orice firmitură era adunată și linsă. Totul se lingea acolo, nimic nu rămânea. Un cotor de pe jos era arestat, era lux, era aur, dacă îl găseai. Cotor de măr. Și am zis, să iubesc, nu ne-am iubit. M-a trebuit să mă uit. Cine eu? Ce față are? Are putere, îmi dreapta asupra mea. Să văd cu cine am de face. Și acum am dat cu acest defect
să-mi iau informațiile de pe fața omului. Cine este? Ce fel de om are? Cum zâmbește? Cât de ascunse? Mi-a rămas stres post-traumat. Uneori m-a ajutat, ori mă încurcă. Dar mă rog, mai fac și greșeli. Dar, în secunda aceea, când Dumnezeu mi-a cerut să fac lucruri, dacă nu fac lucrul acesta, nu poate să deschidă calea spre ceea ce i-am cerut, am prăbușit în plâns și vreau măcar atât să rețineți. Am înțeles instantaneu că a iubi și a ierta este o alegere, o atitudine. Nu neapărat un sentiment. Păi până nu simt, nu e adevărat. Până nu simt, nu iubesc. Până nu simt, s-ar putea să fie ani de zile sau o viață întreagă, știu că alții s-au spus, dar toată viața așa trăiește. Că el nu se despietrește și nu alege să iubească sau să ierte. Acel sentiment să nu vine niciodată. A iubi și a ierta sunt atribute divine, puse de Dumnezeu, toarnat, cum spune textul. Da? Este ține de aleg acum și aici. Pavel spune, m-am deprins să fiu mulțumit cu starea în care mă găsesc. Noi tot zice, pot totul în Hristos. Când suntem prinși, pac, i-am livrat versetul fratului. Iar ai auzit că e necăjit, pac, i-ai livrat versetul. Păi și m-am gândit odată, dar de ce putea Pavel totul în Hristos? Nu m-am mai jos să te duci cu două rânduri și spune, m-am deprins să fiu mulțumit. Cu ce? Cu starea în care mă găsesc. Și atunci noi de mult tot ne rugăm și nu se întâmplă bine în viața noastră. 1. N-ai început să te prinzi, inima ta este împietrită, nu încă n-ai iertat, nu te-ai iertat, nu iubești și nu te iubești. Ai milă, Doamne. Și în secunda aceea am zis, Doamne, asta sunt al tău. Am venit aici crezând că am dreptate și lorurile s-au înversat. M-am prăbușit în plâns și în clip, în secunda aceea, dragii mei, mi-am iertat părinții, mi-am iertat colegii la casa de copii, am iertat acel conducător de tramvai. Am început să m-am tras cerceatul de pe mine, purtam un cerceat pe care nu puteam suporta o jumătate de om. Și toată suferința a început să se transforme, treptat, în succes, în biruință. Și am trecut în cealaltă categorie. Din prima, în a doua și apoi în a treia. Dar atunci nimic nu s-a întâmplat. Iartă-te, iubește-te, dacă vrei să fii iertat, ai iertat, dacă vrei să fii iubit, trebuie să fii bine. Spune să iubești pe Domnul Dumnezeul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Dacă tu nu te iubești, cum spui că iubești pe soția ta, pe soțul tău, biserica și pe Dumnezeu? De aici pleacă întâi totul. Cercetează-te, verifică-te și vezi pe cine l-ai prizonerul inimii tale. Pe cine încă nu iubești, pe cine încă nu suporți, pe cine ți-e antipatic. Asemenea expresii în biserica și între oamenii lui Dumnezeu ar trebui să dispară, cum spune Pavel, să piară. Să nu-i nu-mi place de el. Și că mi-e antipatic. Nu, să nu prostim așa ceva. Este o contradicție de termen dacă spui că ți-e antipatic și tu vii și lauzi pe Dumnezeu duminică în casa de rugăciune. Nu există. Iisus n-a folosit asemenea expresii. Și începând cu acea dimineață, cu acea rugăciune, cu acea alegere, am început să mă prețuiesc, am început să mă îmbrac mai bine, am început să am niște pretenții de la mine și de la viață și de la ceilalți și am început să ies din răul depresie timp de 2 ani, puțin câte puțin, să urc. Dar astăzi, toate acele suferințe, Dumnezeu, împreună cu mine, cu cât am rămas de jumătate de trup, le-am transformat pentru că și eu am vrut și Dumnezeu. Degeaba vrei tu dacă nu vrea Domnul, degeaba vrea Domnul dacă nu vrei tu. În succes. Iar astăzi, în 90, la o perioadă scurtă, după acea întâlnire de gradul 0 cu Dumnezeu, am întâlnit-o pe actuala mea soție și le-am spus credincios. Nu eram pe soteze, a intrat la mine în casă și de atunci a rămas până acum. Toți au spus, lasă-l, vor și copiii ca el, îl vei crea în spate, să pui pe cărucior, să duci la baie, vei face, cum îi spune, hernie de disc după vreo 20 de ani și nimic din toate aceste profeții nu s-a întâmplat. Familia ei, colegii de servicii, colegii de zonă, toți au spus că nu judecă lucrurile, nu știe ce face și dacă își pune mintea cu mine în 2-3 ani, această relație se va destrăma. Și iată că au trecut din 96, cine e bun la matematică? 25? 25 ani. Da. De când suntem împreună și avem împreună pe David, de 21 de ani, pe Alexandru de 14 ani. Am 27 de ani fără picioare și mai 17 ani cu picioare. Toată suferința e transformată în succes. Da, etapă cu etapă.
Am fost mire, am făcut mireasă, iată că cineva, trimis de Dumnezeu, și-a pus mintea cu mine. La 30 de ani m-am înscris la liceu teologic pentecostal. Toată mi-am amintit Biserica Logos, unde sunt membru prin fratele Păstor Ghiță Cătanu, vă transmite salutări. Eu mai mult nu prea le-am trimisul și adusul de salutul, dar mă străduiesc. Un om extraordinar, un om mare Dumnezeu. Am făcut liceul timp de 5 ani acolo, la 30 de ani. Doamne, acum sunt căsătorit, am băieții, am apartamentul unde stau. Mai trebuie un puzzle în suferința asta completată. Vreau să termin ultimul stigmat social, să închei. Am și eu 12 clase, că am rămas în 8 clase. N-am putut să învăț. M-am dus să dau examen. Citeam și nu înțelegeam. 6 ani am petrecut la casă de copii, 2 ani am făcut general în Timișoara. Am rămas cu semi-analfabetism funcțional. Citeam și nu înțelegeam. Și mă strădeam să-mi forțez mintea și nu pricepeam. Și am rămas pe străzi. Și de la liceu și până la accident am lucrat pe șantier, în construcții. În construcții am lucrat. Știu că a venit mama să semneze pentru mine, pentru că dacă s-ar fi întâmplat un accident să-și asume, fiind minor. Tot ce s-ar fi întâmplat tragic. Și la 30 de ani m-am înscris, 28 de ani, să nu greșesc. Iar în primele zile când o auzeam pe doamna diriginte clasa nouă în clasă, vă rugăm să intrați în clasă, mă așezam acolo în bancă, lucram în șoaptea, povesteam, intram în subiect și eu lucram în șoaptea și din nou. Vă spun, să mă vedeți ca pe stânca Gibraltarului, ca pe muntele Everest, nu. Pentru că, și până la urmă, cea mai grea deficiență, cel mai greu handicap este cel mental. Orice barieră poate fi înlăturată, dar cel mentale nu. Și am zis, nu, eu de mâine nu mai. Eu acum le dau exact ce era în minte, mi-a zis. 5 ani, ce rușine, nu spune nimeni. Am făcut 5 ani de liceu. Cum o să apară acolo? 5 ani de liceu. Zic, nu mai. Și uite, de la tramvai departe, de la filobuzii departe, trebuie să lași ministrea și Canciuc, am toate motivele să nu mai vin la liceu. Dar seara, o rugăciune, cum să mă viitor, vedeam lucrurile altfel și iar o luam de la capăt. Ce au trecut 5 ani? Am primit diploma în mână, am plâns, n-am plâns în hobot, am cuțit o lacrimi de fericire. Am învins toată această suferință. Depuneam un curriculum vitae undeva, 8 clase, băi, ăștia tineri, v-a plăcut școala. Ce să-i spun eu, Doamnei sau Domnului de la liceu, într-un minut, 2, ce s-a întâmplat cu viața mea? Și această suferință s-a curmat. Și apoi, în acel an, m-am înscris să iau meditație la limba română, am avut mari carențe, am luat bacalaureat, după care am înscris la facultate și master și mai departe. Astăzi, dragii mei, nu mai am de nimic mă teme, numai să mă uit drumul pe care Dumnezeu unde este suferința? Nu numai a mea, ci a tuturor care au ales împreună cu Dumnezeu să transforme în succes. Iar dacă pe drumul spre care plecarea ne vom pierde răbdarea, cum spune în Numeri, capitolul 21, versetul 4, fiindcă poporul și-a pierdut răbdarea și când îți pierzi răbdarea, faci prostit. Te furii, blestei, cer soțul, cer soția, nu mai faci lucruri respective, aici se ajunge când îți pierzi răbdarea. Și spune această, ne s-a scris sufletul de această mană proastă, auzi ce dă Dumnezeu neprost. De aceea, cum spune, suferința aduce răbdare și răbdarea ce aduce? Biruința și biruința o așteaptă o mare răsplătire. Ele sunt interconectate între ele. Așadar, dacă v-ați pierdut răbdarea, eu mă opresc aici, nu de alta, dar mesajul să nu se șteargă de inima din sufletul nostru și să nu începem să avem o anumită stare de disconfort. Dragii mei, dăm repede înapoi. Acela este omul pe care Dumnezeu l-a trimis în ziua aceea de duminică. El mi-a spus odată, după ce eu l-am întâlnit, zice, domnule doctor, nu ați putut să-mi salvați măcar pe celor drept? Mi-a spus nu. Eu în duminica aceea nu trebuia să fac de gardă. Dar m-a sunat un coleg și a insistat ca eu să-l înlocuiesc. Eu nu m-am gândit că Dumnezeu mă cheamă să salvez viața. Când a ajuns la urgență, îl se iau părți din trup. Colegii n-au mai vrut să se bage în sala de operație. Eu mai aveam un pacient pe masă de operație. Am dat ordine să-l dea jos. Și nu mai dau urmă să mai bag o singură tancă și îmi tăia tot cardiac. În secunda aceea, rar sunt asemenea momente în viață, am înțeles instantaneu că ceea ce mi-a rămas în urma acestei confruntări a fost și este viața, acest creier sănătos. Așa era în mijlocul meu de locomoție,
vreo 2 ani de zile. Era cam jenant rușinos. Aici eram cu un grup de laudă și închinare la Lugoj, lângă Timișoara. Odată am plecat tot așa cu un grup de laudă și închinare Timișoara, Lugoj, Caransebeș, să vizităm toate azilurile, azile sau aziluri, de bătrâni, pachetul cu ce m-am întâlnit și spre seară ne-am pomenit la o mănăstire. Ne-am uitat acolo, călăuziți de cineva, zic acum o să ne ia starețul la Fugăreală, cei cu voi, aveți tupeu, nu-i rușine, până aici ați ajuns. Da, m-a fost foarte binevoitor, ne-a primit cu bucurie, a coborât bătrâni din sala de mese și le-am ținut programul. Aici eram în timp facultăți, am spus băiețelului meu, nu, prietene, trebuie să suport 2 cursuri. L-am luat de la școală, am adus cu mine, zic, n-am cu cine să te las, dar colegii au fost drăguți, am mai dat câte ceva de mâncare și lor le place la copii. Da, mă ocupam cândva de patiseria casei, acum nu mai fac din asta, pentru că ele sunt bune, sunt gustoase, numai că fac burta mare. Asta e toată mișcare mai puțină, calorile sunt multe, dar întotdeauna, dacă rețeta spune, pui 10 linguri de zahăr, puneam 7, 6. Dar n-am redus la minut. Da. În timp ce eram la atelierul de protezare la Lugoj, în timp ce mi se repara proteza stângă, mai făceam pic de mișcare. Să știți că am jucat tenis, în 96 am luat locul 2 la tenis de masă, pe proteze, la Cupa Ana Lugojan. Da. Aici, în terminarea facultății cu cei 2 băieți, Carl și Alexandru. De asemenea, da, aici cardul casei, să zic așa, asociații unde stau, suntem 11 în acea casă. Era în starea asta, dar m-a provocat vecinul, domnul Coronel, ce ai auzit materiale, făcute de manoperă. Da? Așa, cam asta este partea finală. Uitați ce mușchi sunt deasupra, acum îi văd cel mai bine, pe cărămide, totul de așteptat, curățat, rostuit, completate pe cărămizele. Bun, te rog să dai următoarea, da? Hai să dăm. Așa. Și toate aceste lucruri gratuit, în folos comunității. Când ai plecat de acolo sau din lumea asta, măcar rămâne ceva după mine. Bravo, domnule! Acesta este mijlocul meu de locomoție atunci când am o problemă la una dintre proteze. Urci și cobor cele 2 etaje, dându-mi alunecând, dar mi-au oprit de pantalon de nylon care alunecă repede și îmi ține echilibrul din corp. Atunci îi spun lui Alexandru, haide puile că te întreg. Am zis, doamne, dacă m-a ajuns să iau lucrare de licență, nu, adică, nu? Nu că am făcut un troc cu Dumnezeu, nu. Zic, dacă o să o iau, că era un efort cognitiv mare, zic, mă apuc de ușa asta la intrare din casa scrie. Toată stătea într-o parte, arsă de soartă, vreo 30 de ani nu mai avut o pensie de vopsea. Și am ars, am recondiționat-o, mă rog, am gânduit-o și lepuit-o și am adus-o la starea inițială. Ok. Aici pe vremea când îmi întrețineam familia. După aceea, în 2010, am făcut un... Da, pe ce puneam la tot pe de acolo. Și obiectul sanitar are eticheta, acum îl văd mai bine, și o trebuie schimbat. După ce am făcut un tratament cu interferon, am zis, doamne, am eu ce fac? Știu că acestea erau niște resurse care îmi completa venitul, am ce fac? Și din nou Dumnezeu a spus, nu-ți făcut de asta, du-te și mă ajută ceea ce eu îți vă spun. Aici a fost la o întâlnire a persoană cu handicap, undeva la Brașov, a fost o grafie de la botez. Mă, da, mai sunt. Fac acum ca cel dinainte de 89, aveam un obicei. O fotografie, după ce am terminat clasa a 8-a, la ultima fotografie în picioare. Alta nu mai am. Aici e anul trecut, în luna mai, mi-am recondiționat apartamentul. Am avut o schelă 10 zile, apoi mi-am luat-o și mi-am transformat dulapul de haine în schelă și mi-am terminat lucrarea în apartamentul unde locuiesc. Deci este Alexandru, în sala, în camera unde am lucrat. Zice, așa jos facem o înregistrare, să fim la aceeași înălțime. Băiat măciunic. Aici e toată familia. Și cam atât. Cu dulapul, mă ce am trecut în camera mică. Și astăzi mă simt un om fericit, un om împlinit, mă mai consider o persoană handicap, mie nu-mi lipsește decât o mână și 2 picioare. Asta aici se ajunge și asta e minunea atunci când te întâlnești cu Dumnezeu. Să fiți iubiți, să fiți binecuvântați, angajați-vă în suferință, transformați în biruință. Alegeți să iubiți și alegeți să iertați. N-așteptați să vină acest sentiment. Zic ca Domnul nostru să fie slava, să fie gloria, iar noastră să fie mântuirea la care am fost cu toți chemați. Amin.